declaración. Dacă ne vântă munții, cu munții ne combate, pentru lumina țării și pentru libertate. Aici ne e cuvântul când îl avem de spus, decât slujirea țării, nu-i mai presus. Jurăm credință luptei, oricât ar fi de grea, jurăm că pentru țară și viața ne-o vom da. Jurăm să nu ne mintă nici clipa, nici vecia, trăiască libertatea, trăiască România. Trăiască în fericire și liniște poporul, trăiască România, trăiască tricolorul. Dar țara nu se face cu lașul apa gris, iubirea nu te scuză când ochii îi închizi. Să curățăm tot răul din viața României, că noi suntem partidul și țara omeniei. Nu creadă colții muncii, că ei sunt mari și tari, noi suntem patrioții revoluționari. Avem contract pe viață cu visul și cu cria, trăiască libertatea, trăiască România. Trăiască-n fericire și liniște poporul, trăiască România, trăiască tricolorul. A noastră este țara, o moștenire plin, face cu inimă dragă, s-o dăm celor ce vin. La cei născuți și astăzi și mâine și poi mâine, nici pâine fără muncă, nici muncă fără pâine, nici călăreți pe aer, nici cai fără călări, nici țară fără lume, nici lume fără țări. Să crească în lume pacea, dreptatea, bucuria, trăiască libertatea, trăiască România. Trăiască fericire și liniște poporul, trăiască România, trăiască tricolorul. Trăiască muncitorii, țăranii, căldurarii, trăiască demnitatea cea fără de avarii. Dacă renunți la luptă, n-ai ce să mai aștepți, nimica nu se face în poziție de drept. Să facem România prin toți și pentru toți, un teritoriu liber de orice prejudecăți. Să fie al nostru dreptul și a noastră datoria, trăiască libertatea, trăiască România. Trăiască fericire și liniște poporul, trăiască România, trăiască tricolorul. Jurăm din milioane de inimi și de spine, din orice fel de sânge ne murmură în bine. Jurăm bătrâni și tânări, femeie și bărbați, credință României necondiționat. Că țara-i bogăția ce veșnic ne rămâne și glasul ei ce înseamnă deșteaptă-te române. Nu ne înspăimântă nimeni cu forța sau pustia, trăiască libertatea, trăiască România. Trăiască fericire și liniște poporul, trăiască România, trăiască tricolorul. Suntem de nevoie o țară de soldați, suntem de nevoie un lanț de mulți Carpați. Durerea țării noastre făcută-i să ne doară, ne place libertatea ca oameni și ca țară, și soarele dreptății să-l lumineze sfânt. În 3 minute demarăm activitatea. Aceasta e viața noastră, aceasta-n întăria, trăiască libertatea, trăiască România. Trăiască în fericire și liniște poporul,
Trăiască România, trăiască tricolorul. Saios, noul tratament. Nu, stați aici. Stați aici în spate. Stați în spate, față în coace. Da. Ca să vedeți cu publicul, Moldova n-a fost a strămoșilor mei. N-a fost a mea și nu i-a voastră. Și a urmașilor voștri. Și a urmașilor voștri în veacul vecilor. Din vremi de mult trecute, suntem un neam de frunte, stăpâni pe-a noastră țară, noi n-am călcat hotară. Bună ziua! România, am casă tricot. Bună ziua, bine ați venit la evenimentul de sfințire a Monumentului Eroilor de la Bosia, Comuna Ungheni. Pentru desfășurarea în bune condiții a activității, vă rugăm frumos să puneți telefoanele pe silențios. Și pentru că suntem 20, și bineînțeles, începem cu imnul național al României. Vă mulțumesc. Programul este următorul. Avem slujba religioasă asigurată de părintele de paroh, discurs personalități, înmânarea de plachete și diplome și depunerea de coroane și imnul eroilor. Vă mulțumesc, părinte. Aici. Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărat Ceresc, Înghietorule, Duhul adevărului, care pretutindene și pe toate îl împlinești, visierul bunătăților, dătătorule de viață, vino și te slășlește într noi și ne curățești prin toate întinăciunea și mântuiește bunele sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, milește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, până iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sfânt numele Tău. Doamne milește, Doamne milește, Doamne milește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă dă nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. A Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului Tău.
Într-o pomenire veșnică va fi dreptul, de vorbire de rău nu se va teme, fericit este bărbatul care se teme de Domnul și dorește să împlinească poruncile lui. Înțelepciune. Din Epistola către Evrei a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, aduceți-vă aminte de mai marii voștri care au grăit cuvântul Domnului. Priviți cu luare aminte cum și-au încheiat viața și urmați-le credința. Iisus Hristos ieri și astăzi și în veci este același. Nu vă lăsați furați de învățăturile străine, cele de multe feluri, ci bine este să vă întăriți prin har inima voastră, că nu avem nici cetate stătătoare, ci o căutăm pe aceea care va să fie. Așadar, prin Hristos să aducem porunca lui Dumnezeu, jertfă de laudă, adică rodul buzelor, care mărturisesc numele Lui. Iar facerea de bine și întrajutorarea nu le dați uitării, pentru că astfel de jertfe sunt bineplăcute lui Dumnezeu. Pace ție și titorule. Și Duhului tău, aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Sfânta Evanghelie de la Matei, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte, zisa Domnul către ucenicii săi, voi sunteți lumina lumii. Nu poate cetatea să se ascundă când stă deasupra muntelui, nici oamenii nu aprind făclia ca să o pună sub obroc și în sfeșnic, ca să lumineze tuturor celor din casă. Tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, pentru ca ei să vadă faptele voastre cele bune și să slăvească pe Tatăl vostru cel din ceruri. Să nu socotiți că am venit să stric legea sau prorocii, n-am venit să stric și să împlinesc. Căci adevărat vă spun vouă, cât vor sta cerul și pământul, o iotă sau o șirtă nu va trece din lege până ce nu se vor face toate. Deci cel care va strica una din aceste porunci foarte mici și va învăța așa pe oameni, foarte mic se va chema în împărăția cerurilor. Iar cel care va face și va învăța, acela mare se va chema în împărăția cerurilor. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce cu puterea ta l-ai zidit pe om, din care ai întemeiat neamul omenesc și cu înțelepciunea ta o crămești popoarele, ridicând din rândul lor oameni viteji, înțelepți și pricepuți, care să le lumineze și să le conducă spre a face voia ta pentru binele lor. Auzi-ne pe noi și ne-am adunat astăzi în jurul acestui monument, într-o pomenirea eroilor neamului românesc, vrednici luptători ai țării noastre. Ne rugăm ție, scrie numele lor în cartea aleșilor tăi și precum de demult ai rânduit să se așeze semne din piatră, spre aducerea aminte de faptele mari săvârșite de cei aleși din popor în numele tău, așa și acum binevoiește a întări și a binecuvânta acest monument, spre veșnica pomenire a tuturor eroilor căzuți pe toate câmpurile de luptă. Dăruiește bunule celor ce au înălțat acest monument sănătate și bucurie sufletească, iar poporului nostru ajută-i ca, urmând pilda lor de jertfă, de credință și de făptuirea vrednicilor înaintași, sub purtarea ta de grijă necontenit să propășească pe calea binelui, slăvindu-te pe tine, Dumnezeul părinților noștri, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se binecuvintează și se sfințește monumentul acesta cu harul Preasfântului Duh prin stropirea cu această apă sfințită. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.
Amin. Se binecuvintează și se sfințește monumentul acesta cu harul Preasfântului Duh, prin stropirea cu aceasta apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se sfințește monumentul acesta cu harul Preasfântului Duh, prin stropirea cu aceasta apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Miluiește-ne Amin. pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, eroi căzuți pe toate câmpurile de luptă, pentru apărarea țării, slava Sfintei noastre biserici și întregirea neamului din parohia noastră, 1877-1878. Iosub Grigore Lupu Toader Plugaru Costache Ursu Gheorghe, 1916-1919. Subofițeri Ioan Dumitru, Andrieș Nicolae, Andrieș Vasile, Beligan Constantin, Buhuș Neculai, Buhuș Vasile, Șornei Vasile, Copășanu Neculai, Coteț Vasile, Coteț Gheorghe, Coteț Grigori, Coteț Ioan, Coteț Vasile, Ienea și Vasile, Ienea, Nevasile, Grosu Anton, Grosu Vasile, Harton, Gheorghe, Hreapcă Neculai, Ichim Gheorghe, Ichim Neculai, Ichim Ștefan, Iftimi Ștefan, Luca Neculai, Moraru Costache, Moraru Grigori, Moraru Vasile, Moraru Zanfir, Pascaru Costache, Pascaru Gheorghe, Pistol Vasile, Popa Nicolae, Silițanu Anton, Silițanu Toader, Silițanu Vasile, Stoleru Costache, Stoleru Ioan, Vizaru Chirile, Vizaru Vasile, Zanfir Dumitru, 1940-1945, Azoiță Vasile Petru, Bejnaru Ioan, Buhuș Ioan, Bulgaru Ilii și Botaru Costică, Șornei Vasile, Șortan Dumitru, Copășanu Constantin, Copășanu Ioan, Copășanu Nicolae, Coteț Costache, Coteț Bârcu Costică, Coteț Grigori, Coteț Vasile, Dobrojanu Toader, Enachi Ioan, Enachi Vasile, Gheorghiu Costache, Arton Vasile, Ichim Vasile, Ichim Zanfir, Iftimi Vasile, Iosub Anton, Iosub Constantin, Iosub Mihai, Moraru Gheorghe, Munteanu Mihai, Musteață Gheorghe, Pascaru Vasile, Petrachi Nicolae, Petrachi Petru, Popa Alexandru, Popa Mihai, Popa Vasile, Putină Gheorghe, Roșu Vasile, Sava Dumitru, Sava Ioan, Sirițanu Gheorghe, Stoleru Nicolae, Țurcanu Dumitru, Țurcanu Gheorghe, Țurcanu Mihai, Zămurcă Grigori. Și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem. Da, Doamne, Doamne, miluiește. Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care-i călcat moartea și pe diavol l-ai surpat și ai dăruit viață lumii tale însuți, Doamne, odihnește sufletele adormiților robilor tăi, pomeniți în numele cei căzuți pe toate câmpurile de luptă în loc luminat, în loc cu verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală au săvârșit ei, cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu să ierte, că nu este om care să fie viu și să nu greșească. Numai Tu singur ești fără de păcat, dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Că Tu ești învierea, viața și odihna adormiților robilor Tăi pomeniți. Hristoase, Dumnezeu nostru, și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Într-o fericită adormire veșnică odihnă dă, Doamne, sufletelor adormiților robilor Tăi, eroi căzuți pe toate câmpurile de luptă,
din toate timpurile și din toate locurile și le fă lor veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Și le fă lor veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Pomenirea lor din neam în neam și le fă lor veșnică pomenire. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Dumnezeu să-i ierte și să-i odihnească, iar pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Dumnezeu să ierte pe eroii noștri. Domnule primar, distinși invitați, dragi soldați ai armatei române, ne aflăm aici într-un moment deosebit al parohiei noastre, pentru că la inițiativa domnului primar, a domnului vice, a primăriei de aici, de la Ungheni, s-a refăcut acest monument al eroilor și s-a adus un omagiu astăzi tuturor celor care au adormit în nădejdea învierii și a vieții veșnice pe câmpurile de luptă. Aici, la acest monument și la toate monumentele pe care le vedem presărate pe cuprinsul țării, în cele mai multe sunt ostași străini. Dar după cum s-a stabilit în cultul eroilor din 1920, toți aceștia fac parte din familia noastră, pentru că știm și avem nădejdea că toți cei adormiți ai noștri, ostașii noștri de pe toate câmpurile de luptă sunt cinstiți acolo unde au căzut la datorie. Și noi când călcăm pe pământul acesta, călcăm pe mormintele lor. Ne hrănim cu seva mormintelor lor și știm că au suferit, s-au jertfit pentru noi. Pe crestele Carpaților sau la cotul Donului sau în Crimea sau în Germania sau în oriunde au fost soldații români care au adus cinste țării noastre și bisericii pe care au cinstit-o, astăzi noi aducem acest omagiu și ne rugăm și vărsăm o lacrimă pentru dânsii, pentru că ei fac parte din familia noastră, a fiecare dintre noi. Și de aceea trebuie să cinstim aceste monumente. Când trecem pe lângă ele, ne facem Sfânta Cruce, pentru că ne aducem aminte de cei din familia noastră care s-au jertfit departe de țară cu lacrimi în ochi, au murit înghețați în munți sau spulberați de obuze, dar au mers mai departe și ne-au adus pacea și ne-au lăsat ca să apărăm credința așa cum și ei au apărat-o. Și de aceea fiecare monument pe care îl reprezentăm, pe care îl cinstim, trebuie să fie cinstit de noi. Aici, la acest monument, noi vedem pe cei care au căzut la Plevna, pe cei care au căzut la Turtucaia, care au căzut în munții Carpați, la Mărăș, Mărășești, Uituz și Reșaia, care au căzut oriunde pe pământul acesta. Aici sunt monumentele lor și aici este Mărășești, aici este Oarba de Mureș, aici sunt toate localitățile în care soldați români cu miile au murit pentru noi. Dacă nu ne cere Dumnezeu o jertfă ca aceasta, ne cere Dumnezeu ca să le aprindem o lumânare, să-i cinstim și ori de câte ori mergem la biserică, când ne aducem aminte că dăm Sfânta Liturghie, să știm că
că o dăm pentru că avem libertate pe care ne-au adus-o sfinții noștri soldați morți pe câmpurile de luptă. Să ne rugăm lui Dumnezeu ca ei să se odihnească în cer și să primească lumina pe care noi le dăm și în toate zilele vieții noastre să nu-i uităm. Doamne ajută! Mulțumim, Părinte, și de cuvintele frumoase. Trebuie să aducem aminte și să mulțumim, în primul rând, locuitorilor satului Bosia din Comuna Ungheni, pentru că au făcut posibil acest moment. Este vorba și participare fizică și sufletească, cât și pentru faptul că sunt aici prezenți în număr foarte mare. Trebuie să mulțumim Consiliul Local pentru că au alocat din banii de buget, au alocat niște bani pentru acest eveniment. Trebuie să mulțumim primarului și viceprimarului care vă reprezintă și sunt aici în dreapta mea. Și bineînțeles, nu trebuie să mulțumim pe colegii militarii de la Batalionul Lupii Negri, care sunt aici și stau în soare să ne susțină și gardă la onor, gardă la drapel. Mulțumim frumos Asociația Sfântul Ierarh Alexandru, ocrotitoriu Brigăzii 15 Mecanizate Podul Înalt, Patronatul Fermierilor Cerunia, Asociația Își Detectează, Asociația Titu Maiorescu și cei din urmă vor fi cei din tâi, Asociația Cultului Eroilor Regina Maria, filiala Bacău, subfiliala Slării Moldova, pentru că unul din reprezentanții de seamă acestei asociații de la Slării Moldova, chiar de la Cireșoaia, a realizat acest monument, renovarea monumentului cu piatră de la Cireșoaia. Și Părintele Guriță spunea mai devreme, mi-a spus înainte de a începe slujba, a spus că are acolo la Cireșoaia, are un neam care a decedat pe frontul de luptă. Deci, nu întâmplător și monumentul din centrul satului și monumentul din cimitirul eroilor este făcută cu piatră de la Cireșoaia. Se putea opta și pe alte variante de a lucra cu alt tip de piatră, dar trebuie să țineți cont că la Cireșoaia sunt morți peste 20.000 de ostași români și această piatră este pătată cu sângele, sau nu este pătată, este udată cu sângele eroilor noștri. Bineînțeles, aici îl avem și pe domnul președinte al Asociației Culturilor Regina Maria, filiala Bacău, domnul Dănuț Voicu, care este și face parte din biroul executiv central de la Asociația Națională Culturilor România. Ca să nu o lungim mult, dau cuvântul domnului primar să spună câteva cuvinte. Mulțumim, Preacucernice Părinte. Suntem astăzi în satul Bosia, la sfințirea monumentului eroilor, monument care a fost construit în anul 1968. Până în 1989, anual, aici se depuneau coroane de flori, de dumneavoastră, de școală, de biserică. A urmat o perioadă de stagnare. După cum știți, anul trecut am construit monumentul eroilor tot din satul Bosia, pe locul vechiului cimitir. Acest monument ne-am gândit să-l reabilităm cu sprijinul dumneavoastră și aș vrea aici să mulțumesc celor care au contribuit și fac referire la Asociația Cultului Eroilor, domnul colonel Bălteanu, domnul inginer Leonard Stafie. Au fost asociații amintite de domnul Leonard. Mulțumesc locuitorilor din satul Bosia care și-au adus contribuția așa cum au putut, vecinilor din zonă. Mulțumesc domnului colonel Solomon și domnului Iancu care s-au trudit și au stat câteva zile aici pentru a reabilita acest monument. Domnului Ionus Tănasă și domnului Jitaru, care au contribuit și dumnealor prin efortul lor la reabilitarea acestui monument. Acest monument semnifică, de fapt l-am gândit pentru cinstirea memoriei strămoșilor, tuturor fiilor patriei care s-au jertfit sub tricolor pe câmpurile noastre pentru dezrobire, eliberarea tuturor românilor, a independenței, a întregirii și reîntregirii țării în hotarele sale, celor căzuți în toate cele trei războaie, cel de independență, 1916-1917 și războiul din 40-45. Mulțumim încă o dată tuturor celor prezenți, pentru că v-ați făcut timp să participați la acest eveniment. Nu ne-am gândit să-l facem de o mare amploare, am vrut doar să simbolizăm sfințirea acestui monument
care, cu rugămintea mea, vin la dumneavoastră ori de câte ori, dacă aveți posibilitatea și timpul necesar, să depuneți câte o floare, o coroană de flori în memoria celor care părintele i-a amintit mai devreme și care sunt sigur pe o parte de dumneavoastră vă răscolește, pentru că sunt părinți, bunici sau rude de ale dumneavoastră căzute pe câmpurile de luptă, cum v-am mai spus, în cele 3 războaie. Vă mulțumesc frumos și să aveți o zi plăcută. Da, mulțumim, domnule primar. O să rog, domnul Solomon, o să vă rog să spuneți câteva cuvinte. Preacucernice Părinte, onorată asistență, domnule primar, domnule viceprimar, în primul rând vreau să vă mulțumesc că m-ați invitat, vreau să mulțumesc că am ajuns de la Sfântul Moldova pentru a participa la omagierea și sfințirea acestui monument și acest edificiu pe care eu, împreună cu colegul meu, Iancu Toma, l-am renovat și l-am reabilitat pentru sat Bosia dumneavoastră. În primul rând aș vrea să mulțumesc și domnului primar și domnului viceprimar pentru găzduire în perioada în care am reabilitat acest monument și aș vrea să vă spun un singur lucru, dragi consățeni, să aveți grijă un pic de această piatră, să nu aruncați în principal cu inflamabile, adică uleiuri, așa ceva, pentru că această piatră se imprimă foarte ușor și rămâne pătrat și este foarte, foarte greu de reparat. Trebuie schimbat orice plăcuță sau orice bucată de piatră ca să se poată reabilita la modul care este la acest moment. În special cu această ocazie, aș vrea să vă mulțumesc, să vă aduc multe gânduri din partea noastră la Sfântul Moldova și aș vrea să vă spun că și noi la Sfântul Moldova am înființat și am făcut codru eroilor, în care am plantat 120 de pomi de esență stejar, care amintim toți eroi de pe Valea Sănicului și am zis că dacă mai găsim eroi și în special, cum zicea părintele, că are rude care au murit pe câmpul de luptă în zona Cireșoaia, să știți, părinte, că acolo am trăit și acolo am crescut și vreau să vă spun, în cele multe tranșee care sunt acolo, într-adevăr, că eram mic copil, am găsit multe obiecte, foarte, foarte multe obiecte și nu mă refer adică la armament, muniție, baionete și așa mai departe, obuze, bucăți de obuze care și în momentul de față se mai găsesc, dar trebuie căutate pentru să facă niște detectoare. Nu vreau să intru în amănunte, vreau să vă mulțumesc foarte mult și aș dori să vă mulțumesc foarte mult și o dumnică plăcută în continuare. Vă mulțumesc foarte mult. Da, mulțumim, domnul Solomon. O să rog pe domnul președinte al filialei Bacău, domnul Dănuț Voinea, să spună câteva Voicu. O să-i dau o miel de Paște. Bună ziua! Onorată audiență, o zi deosebită în partea de est a României, sfințirea și reabilitarea monumentului al doilea din Bosia, executat de domnul Cornel Solomon, vicepreședinte al filialei județului Bacău. Evenimentul face parte din o serie de manifestări ale anului 2023, anul cultural al domnitorului și cărturarului Dimitrie Cantemir și a compozitorului Ciprian Porumbescu. Pentru noi, cultul eroilor, anul 2023 este foarte important din punctul de vedere al centenarului eroului necunoscut. La 17 mai 1923 s-au pus bazele monumentului eroului necunoscut în Parcul Carol din București și în acești 100 de ani, în fiecare an, stabilit prin lege în 1920 și apoi în 1923 ca de ziua înălțării Domnului, ziua cultului eroilor, să fie pomenit, comemorat eroul necunoscut. În România, după finalul primului război mondial, s-a făcut un bilanț tragic. Au murit peste 220.000 de ostași. Au murit peste 134.000 de ostași în lagăre. Lagările din Germania, Ungaria, Austria, Turcia, Bulgaria, care nu și-au mai găsit identitatea înscriindu-se în marea masă a eroilor necunoscuți. Unii istorici militari
poate confirma, lângă noi se află directorul Muzeului Militar din Iași, domnul colonel Dan Prisăcaru. Istoricii militari spun că la aceste sume s-ar adăuga ceva mai mult, sensibil mai mulți eroi necunoscuți. Eroii necunoscuți care și-au găsit reprezentarea, așa cum am spus, după 1923, prin desemnarea reînhumării osemintelor ostașului necunoscut în Parcul Carol. Osemintele au fost strămutate în 1958 în fața mausoleului din Mărășești, apoi, la insistența asociațiilor militare, reînhumat într-o parte a Parcului Carol, dar nu pe locul inițial, ci abia în 2006, în ziua de 25 octombrie, a ajuns în locul în care a fost depus în 1923. Pe placa tombală a monumentului e un epitaf care este cutremurător. Aici doarme, fericit întru Domnul, ostașul necunoscut, săvârșit din viață în jertfa pentru unitatea poporului român. Pe oasele lui odihnește pământul României, întregite, 1916-1919. Vă mulțumesc și felicitări tuturor care au contribuit la această realizare din ce în ce mai rară pe teritoriul României. Mulțumim frumos! Mulțumim! Trecem repede pentru a acorda câteva diplome și distincții pentru cei care s-au făcut remarcați. În primul rând, preotului paroh vreau să dau o diplomă de excelență cu ocazia Sfințirii Monumentului Eroilor în semn de respect și recunoștință pentru ajutor acordat reabilitarea Monumentului Eroilor Neamului din sat Bosia, Comuna Ungheni, județul Iași, acordat la Bosia, Ungheni, Iași, la data de 11 iunie 2023. Părinte, mulțumesc. Facem o poză de... Avem o diplomă de excelență pentru locuitorii comunei Ungheni, sat Bosia și Consiliul Local, pentru că nu puteam să facem 100 de diplome să vă dăm la toți și atunci am făcut o diplomă în numele tuturor pe numele tuturor locuitorilor și Consiliul Local. Această diplomă o să rugăm frumos pe domnul primar să o înrămeze și să o pună la intrarea în primărie, să știe lumea că, da. Mai avem o diplomă de excelență acordată domnului Costel Ciurnei, care ne-a furnizat curent, apă. Unde e domnul Costel? Ați fugit? Mai este domnul Marian Hâncu, era pe aici mai dimineața, am stat de vorbă cu dumnealui. Au fost cei care au stat lângă noi 2-3 zile la refacerea monumentului. Și Marian Odi. Și mai era un coleg pe aici, mai era un coleg. Da. Și mai era un coleg? Da. Avem o diplomă. O să spun repede numele și după aia o să mânez diplome. Pentru domnul Dănuț Voicu, pentru domnul Iancu Toma, pentru domnul Done, pentru că ne sprijină și duce vorba mai departe și mesajul, duce vorba. Știu ce zic. Pentru Petre Bejenariu, DJ-ul, cel care ne asigură sonorizarea, pentru domnul Crăcană, Liviu Crăcană, pentru doamna inginer Dana Iftime, pentru domnul Florin Moraru, pentru Iulian Sirețeanu, Bogdan Onică, Vasile Gațu, cu Vasile am dat o discotecă prin 97, 98, pe aici, 99, Ricu Gață, da, cam astea au fost. Avem câteva plachete, diplomele o să le înmânăm după. Domnul Marian Topală nu este prezent. Domnul colonel Bălteanu nu este prezent. Domnul primar Iulian Marcu. Domnul viceprimar Eugen Gațu. O să citesc imediat. Da, mulțumesc. Da. Doamnei asistent Cristina Timofte, care acum mă ajută și e asistent medical, nu e asistentul personal. Și o să dau citire ce scrie pe placheta, pe această plachetă. Act de recunoștință se acordă doamnei domnului, în cazul de față Cristina Timofte,
Cu ocazia finalizării proiectului de restaurare și reabilitare a monumentului Eroilor Neamului de la Bosia, un simbol al credinței, sacrificiului și luptei pentru apărarea neamului nostru și care ne amintește despre demnitatea, onoarea și profundul simț al iubirii de neam, de care ostașii români au dat dovadă în luptele pentru libertatea pământului românesc. Spune, o țară fără eroi și fără trecut nu are viitor. Organizatori, Primăria Ungheani, Asociațiile pentru Neam și Țară, Asociația Sfântul Ierarh Alexandru, Croitorul Brigăzii 15 Mecanizate Podul Înalt, Asociația Iași Detectează Cezar Cioran, Asociația Titu Maiorescu, Patronatul Fermierilor Cerunia, Asociația Culturii Eroilor Regina Maria, filiala Bacău, subfiliala Sfânt Moldova. În numele organizatorilor semnează și stampilează primar al Comunei Ungheni, județul Iași, Iulian Marcu, a acordat astăzi 11/06/2023 la Bosia Ungheni, județul Iași. Domnului doctor Cezar Cioran, de fapt trebuie să spunem inginer doctor Cioran, prima oară a fost inginer, după aia doctor, și profesor. Da. Felicitări și mulțumim pentru sprijinul acordat. Domnul Gheorghiu nu este prezent. Domnul Liviu Bălănici de la Panificov nu este prezent. Domnul Ionel Bunduță, medic veterinar, nu este prezent. Ia să vedem. Domnul colonel Ion Munteanu, o să rugăm, o să dăm diplomul domnul Secaru sau colegilor. Avem pentru domnul colonel Munteanu, șeful de stat major al Brigăzii 15 Mecanizate. Domnul Ionel Ixarie și finalizat. Eu vă mulțumesc tare mult pentru că nu este finalizat, deoarece domnul Leonard Stafe este o persoană foarte modestă. Eu personal țin să-i mulțumesc că datorită dumnealui am ajuns în comuna dumneavoastră, unde voi fi marcată pe viață. Am simțit aici la dumneavoastră în comună ce înseamnă istoria, ce înseamnă eroii. Am văzut cetățenii din comună de la dumneavoastră cum plângeau, cum au aprins lumânări pe acest pământ. Țin să vă mulțumesc și Dumnezeu să vă binecuvinteze pentru tot ceea ce faceți împreună cu domnul primar, cu domnul viceprimar. Domnul Leonard, țin să vă mulțumesc că m-ați învățat să respect și mai mult istoria, tradiția și neamul. Da, mulțumesc. Da, era interesant să fim dat sigur, diploma. Era. Da. Pentru că s-au terminat discursurile, plachetele, diplomele au fost acordate, în semn de omagiu depunem coroane de flori. Din partea Primăriei Ungheni, nu? Din partea Primăriei Ungheni, așa Consiliul Local, unde au fugit coroanele. Nu, stai, trebuie să mergem în spate. Da. Se depune coloana de flori din partea Primăriei Ungheni și a Consiliului Local și din partea locuitorilor satului Bosea. Se depune coroane de flori din partea Școala Gimnazială Bosia.
Se depune coroana de flori din partea grupului de asociații pentru neam și țară. Asociația își detectează, Asociația Titu Mairescu, Asociația Sfântul Ierarh Alexandru, Brigada 15 Mecanizată, Asociația Culturilor Filiala Bacău, Patronatul Fermierilor Cenuria. Da, vă mulțumim. S-a încheiat activitatea de astăzi. Am o rugăminte, toată lumea la monument să facem o fotografie de grup. Deci toată lumea la monument și facem o fotografie de grup. Haideți! Hai, curaj! Lasă-mi meargă încet de asta, cea la microfonul de aici. Nu, stați o leacă. Nu, să vadă monumentul, domn primar. Să vadă monumentul? Păi da, să vadă monumentul în spate și haideți. Deci cu fața spre drum și cu spate să aveți monumentul. Dar haideți toată lumea așa. Vin și eu, dar așa. Haideți. Deci față în cur, da? Mai spate, acolo ca să scăpem. Haideți. Moldova n-a fost a strămoșilor mei, n-a fost a mea și nu e a voastră, ci a urmașilor voștri, ci a urmașilor voștri, în veacul vecii. Suntem un neam de frunte, stăpâni pe-a noastră țară, noi n-am călătat
sunt. Acasă-i România, acasă-i tricolorul. Suntem una cu țara, că noi suntem poporul. Acasă este via, pădurea și zborul. E doina și vioara, e lui ce șapte somnul. Cântă cu bătălina, de sună-n Bucovina. Cântă cu bătălina, de sună Bucovina. Cântă cu cuntul melos, de sună